Nici în această iarnă nu am fost scutiți de neplăcerile legate de fisurarea unor țevi în apartamentele nelocuite ale unor romașcani. La întâlnirea pe care primarul Lucian Micu a avut-o cu președinții și administratorii asociațiilor de proprietari, edilii au solicitat acestora să identifice apartamentele nelocuite și persoanele de contact în cazul apariției unor avarii majore la instalațiile de apă. Am avut o situație la un imobil în care un apartament gol, nelocuit, neîncălzit, s-a spart țeava de apă și administratorul imobilului nu a fost de acord cu oprirea apei. E drept că era o branșare la 3 scări. În această situație, eu ar zice că e bine să identificați în asociațiile pe care le conduceți aceste apartamente care sunt goale și să încercați să găsim persoane de contact. Pentru că atunci când apar astfel de situații urgente, să avem cu cine să comunicăm, să luăm legătura în timp util și să putem interveni punctual pentru a nu avea aceste probleme. Administratorul Asociației 37 din strada Decebal, unde s-a produs avaria încă din primele zile de ger, a sărit ca ars, susținând că vina aparține nu administratorului sau președintelui, ci companiei Apaserv, care nu a fost de acord să se întrerupă furnizarea apei până la remedierea defecțiunii. Situația pe care ați prezentat-o anterior se referea fix la acea zonă. 1. Apartamentul este înlocuit, dar sunt meseriașii care stau acolo pentru renovare. 2. Căminul de apometru, prin contractele care le avem noi între asociații și Apaserv, căminul de apometru este proprietatea Apaserv. Deci nu eu ca asociație pot să iau răspunderea închid sau nu închid un apometru. Nu pasăm pisica. Scuzați-mă, dar asta e expresia. În duminică de dimineață, în jurul orei 8:30, m-am întâlnit cu reprezentanții Apaserv în fața imobilului unde era problemă. Au strâns din numeri, nu putem închide, au plecat. Asta fiind un aspect. Aspectul următor se referă la un bloc din aceeași asociație. Un bloc care să ai, nu pot să spun de unde intervine apa. S-au umplut două scări de bloc. Sunt plin. Subsolul este plin cu apă. Am extras apă în 29. Nu uităm că tot ce înseamnă scos de apă din subsoluri este pe cheltuiala proprietarilor. Fără a avea ei vreo defecțiune în subsol. Cei de la locatul s-au prezentat, au căutat, n-au găsit nicio defecțiune care să țină de proprietari. Am solicitat prezența Apaserv, care într-o jumătate de oră mi-au dat soluția, izvor. Mă iertați, de 30 de ani de când îi blocul acolo, unde o fi fost izvorul? Am rugat să vină să cercetăm, eu știu, ai mai exista lucrări în zonă, poate la tasare, s-o fi fisurat o țeavă, cum n-am făcut eu când am cu cei, așa n-au venit nici cei de la loc, de la Apaserv. Asta ar fi fost problemele, mulțumesc frumos! Din păcate, situația nu este singulară la nivelul municipiului Roman, existând câteva sute de apartamente ale căror proprietari sunt plecați la muncă în străinătate și le-au lăsat închise și neîncălzite. Administratorii au solicitat conducerii primăriei să se facă demersuri pe lângă compania Apaserv în vederea reînființării la Roman a dispeceratului, pentru că anunțarea unei avarii și remediarea acesteia se face greu în condițiile în care acest dispecerat lucrează, potrivit spuselor acestora, doar până la ora 21. Se cere de asemenea asigurarea permanenței, mai ales în acest sezon.